vedeți? Da, sigur. Din nou. Salutare tuturor! Eu sunt Alex și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta vreau să vorbesc mai tare. Pe bune acum. Mai tare. Vreau să vă prezint. Și ar că sunt prezentator un pic. Nu vreau că îmi clipește, dar tocmai ce am venit de la Tuns. Și vreau să vă arăt un topor, dar ghiciți cu el. Ali Purple Man. Este toporul lui Purple Man, după cum vedeți. Acum vă arăt, deci, este partea unde ăștia, vedeți, am tăiat puțin, așa, niște copaci, nu toți, așa puțineri. Da, și tăiat toporul lui Purple Man, văd că e scurt. Toporul lui Purple Man, hai să-l testăm. Hai să zicem că e un animatron pe aici. Vezi, iau și camera cu mine. Deci, o să vă uitați în jos, sper. V-ați prins deja. Am murit și drăscu. Hai să ne uităm pe geam. Plouă, plouă, nu mai vreau să plouă, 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 nu mai vreau să plouă mașina. Și cam atât cu ce trebuie să sper. Pare rău că a fost atât de scurt. Bye.